Polițiștii locali suceveni se aleg cu 20.000 de lei pentru organizarea de activități sportive în cadrul cupei bugetarului. Disponibilizarea sumei a fost aprobată de consilierii locali în ședința ordinară a deliberativului, după ce solicitanții respective au ratat o primă tentativă de a obține finanțarea. Astfel, inițial, primăria municipiului Suceava a organizat o sesiune de selecție a proiectelor în vederea acordării de finanțare nerambursabile pentru activitatea sportivă, la aceasta depunându-se o singură documentație, cea din partea Asociației Polițiștilor Locali Suceava. Deoarece pentru declararea unui câștigător la prima selecție este necesară prezența cel puțin 2 participanți, finanțarea nu a putut fi obținută. Întrucât această condiție nu a fost respectată la a doua sesiune, Asociația Polițiștilor Locali Suceava s-a înscris tot de una singură, iar proiectul a fost declarat câștigător. Decizia a revenit Comisiei de Evaluare, care a deliberat potrivit regulamentului privind regimul finanțărilor nerambursabile acordate din fonduri publice pentru activități non-profit de interes local. În principal, banii vor fi cheltuiți pentru organizarea unui campionat de fotbal la care vor participa echipele mai multor instituții publice din municipiul Suceava. Finanțările nerambursabile se acordă pe bază de proiecte din fondurile publice pentru activități non-profit de interes local. Beneficiari ai finanțărilor nerambursabile din fonduri publice alocate pentru activități non-profit de interes general sunt persoanele fizice sau juridice fără scop patrimonial, respectiv asociații, fundații sau culte religioase în condițiile legii.